starea autobuzului în trafic, iar după blocarea lui se va face asaltul folosindu-se câinii de serviciu și materialele din dotare. Având în vedere că ușa de acces în autobuz este blocată, pentru răspunderea prin alte mijloace, folosindu-se intrarea prin spargerea geamului lateral. Astfel, obstaticii au fost eliberați. Se va efectua trierea persoanelor pentru a se stabili calitatea fiecăruia, după care vor fi conduși la unitatea de poliție.